Ești din comuna Ion Neculce? Hai să-ți arăt ce am făcut în acești 4 ani la Consiliul Județean Iași pentru comunitatea în care și tu trăiești. Prin proiectul depus, prin PNRR, am obținut 550.000 de lei pentru modernizarea și dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a școlii gimnaziale Războieni. Tot în acest proiect al administrației liberale de la Consiliul Județean Iași, elevii din Ion Neculce vor beneficia de transport sigur și modern prin achiziția unui microbus școlar electric. Suntem la un stadiu de execuție lucrări de peste 90% în ceea ce privește proiectul derulat de Apa Vital privind modernizarea infrastructurii de apă pentru cei din satele Războieni, Prigoreni, Buznea, Gănești și Dădești. În Buznea, Gănești, Războieni, Dădești și Prigoreni se vor extinde ambele rețele de apă și evident de apă uzată cu aproximativ 1,7 km și respectiv 12,4 km. Printr-un parteneriat cu Guvernarea Liberală am obținut 11,5 milioane de lei pentru modernizarea drumurilor de interes local și 4,5 milioane pentru extinderea rețelei de gaze naturale în comuna Ion Neculce prin programul național Angel Salini. Știți ce lipsește comunei Ion Neculce? Un primar harnic și gospodar, împreună cu care să dezvoltăm această frumoasă comunitate. Pe 9 iunie, votați Andrei Rusu primar și echipa Partidului Național Liberal.